12 echipaje alcătuite din câte 4 concurenți elevi de învățământ gimnazial au intrat în faza județeană a concursului DHS organizat de cunoscutul producător de biciclete de la Deva și Palatul Copiilor, Adrian Băran, cu gândul de a câștiga competiția și a se califica la faza națională. Ceea ce părea a fi o joacă s-a dovedit a fi un concurs deloc la îndemâna oricui. Cum a fost? Te-ai descurcat? Eu cred că da. Îți place să mergi cu bicicleta? Foarte mult. Crezi că vei câștiga? Da. Te-ai descurcat? Da, cât de cât. A fost ușor sau a fost greu? Puțin greu. Crezi că vei câștiga? Da. Cât de des mergi cu bicicleta? Nu prea des, dar merg. Îți place? Da. Cu bicicleta? E nasol. A fost greu? N-a fost greu, dar din emoții am greșit. Crezi că vei câștiga ceva? Să sperăm. Mergi des cu bicicleta? Zilnic, de aproape 7 ani. Da. Chiar dacă am căzut, mi-am rupt picioare, nu contează, tot îmi place. Echipajele intrate în concurs au trebuit să se prezinte cât mai bine la cele două probe, cea de îndemânare și cea teoretică. Ambele probe au fost suficient de dificile pentru a crea probleme concurenților. Este un concurs de îndemânare în folosirea bicicletei și educație rutieră în același timp. Se adresează elevilor de gimnaziu, perechi, fată, băiat din clasele 5-6 și fată, băiat din clasele 7-8. Concursul constă într-o probă teoretică și parcurgerea unui poligon cu diferite aparate, vorba de slalom printre jaloane, un culoar de scânduri, distanța de la 10 cm, o cumpănă mobilă. Toți participanții au primit din partea organizatorilor și a sponsorului diplome și tricouri. Cei mai buni dintre ei au avut parte și de premii. În plus, câștigătorii competiției vor merge mai departe la faza națională a competiției. Câștigătorul va participa la etapa națională, care se va desfășura la sfârșitul lunii iunie. Concursul se află în calendarul activităților educative aprobate de către Ministerul Educației Naționale. Cupa DHS se află la a noua ediție. Competiția este susținută financiar de producătorul vestitelor biciclete DHS și Ministerul Învățământului.